Castelul Sturza de la Miclăușeni, cunoscut sub denumirea de Palatul Sturza, este o bijuterie arhitecturală în stil neogotic construită între anii 1880 și 1904 de către Gheorghe Sturza și soția sa Maria în satul Miclăușeni, la o distanță de 65 de kilometri de municipiul Iași. Probabil că mulți dintre voi ați auzit de el și poate chiar l-ați vizitat, dar acest castel are și o parte de poveste mai puțin cunoscută și mai întunecată pe care am lăsat-o pentru finalul episodului. Așa că vă invit să o aflați urmărindu-l până la final, pentru că este o poveste cel puțin interesantă. Acum haideți cu butonașul ăla de like și de subscribe, pentru că doar 10% din cei care urmăresc episoadele de pe acest canal sunt abonați și chiar nu vă costă nimic să-l apăsați. Acest edificiu impresionant este parte din patrimoniul Mitropoliei Moldovei și Bucovinei. Mănăstirea Miclăușeni, care găzduiește castelul, a fost inclusă pe lista monumentelor istorice din județul Iași în anul 2004, mai exact la numărul 1439. Ea cuprinde 3 obiective deosebite, printre care se numără Biserica Sfinții Voievozi, Buna Vestire, care datează din 1787, și Castelul Sturza, cu origini în secolul al XVII-lea. Construit în jurul anului 1410, conacul inițial a fost o moșie generoasă oferită de domnitorul Alexandru cel Bun, vornicului Miclăuș, membru al sfatului domnesc. Situată în apropiere de Lunca Siretului, moșia a devenit cunoscută sub numele de Miclăușeni, dar asta abia după moartea vornicului. În data de 25 aprilie 1591, urmașii vornicului Miclăuș au transferat proprietatea către visternicul Simion Stroici, care a decis să ridice aici un conac impresionant, ale cărui ruine au supraviețuit până la începutul secolului al XX-lea. Prin intermediul unui testament din data de 5 iunie 1622, visternicul Simion Stroici a legat moștenirea satului Miclăușeni cu tot venitul și bunurile descendenților săi lupului Prăjescu, nepoatei Saftei și fiului său Gligorie, considerându-i pe aceștia fiii săi de suflet. La sfârșitul secolului al XVIII-lea, în 1697, când urmașii lui Lupu Prăjescu nu au avut moștenitori, domeniul a fost preluat de frații Ioan și Sandu Sturza, cu care erau înrudiți. În 1752, vornicul Ioan Sturza a ridicat aici un conac boieresc cu demisol și parter având forma unei cruci. Conacul dispunea de 20 de camere, câte 10 pe fiecare nivel. Grajdurile conacului găzduiau cai de rasă pregătiți pentru întrecerile din cuprinsul domeniului. Dorind să extindă moșia, fiul Ioan Sturza Dimitrie a construit în perioada 1821-1823 o biserică de curte în apropierea castelului. A dotat biserica cu o catapeteasmă în stil baroc și cu numeroase obiecte de cult valoroase. Fiul lui Dimitrie, Alecu Sturza Miclăușanu, a amenajat un parc în stil englezesc pe o suprafață de 42 de hectare în jurul conacului, cu specii de arbori ornamentali și numeroase alei cu flori. De asemenea, s-a preocupat de achiziționarea mai multor cărți și manuscrise rare care au îmbogățit colecțiile conacului. Construirea impozantului castel Sturza este o poveste de angajament și sacrificiu. Într-un efort de a-și revigora conacul ancestral, George Sturza a făcut un schimb de păduri și a contractat un împrumut substanțial de la Societatea de Credit Funciar Român, punând moșia Miclăușeni drept gaj. A fost o investiție îndrăzneață, cu datorii de răscumpărat în aur. Între anii 1880 și 1904, pe ruinele vechiului conac a luat ființă un palat impunător în stil neogotic târziu, reminiscent al castelelor feudale apusene, cu accente inspirate din celebrile palate culturale și domnești ale țării. Planurile îndrăznețe au fost concepute de arhitecții Julius Reinke și Grisberg. Castelul Sturza cu etaj și mansardă strălucea în exterior datorită detaliilor sale ornamentale, unele inspirate direct din blazonul familiei Sturza, cu un leu heraldic purtând sabie și ramură de măslin, alături de cruce și șarpe, toate încrustrate în cavalerul medieval. Deviza familiei, utroc, clarescere, plurum. Frumusețea strălucește pretutindeni, veghea asupra fiecărei fațete a castelului, subliniind măreția și dedicarea înfăptuirii acestui edificiu impresionant. În anul 1907, în urma răscorilor țărănești, comunitățile din Miclăușeni și Butea s-au mobilizat către castelul Sturzeștilor, solicitând audiență cu boierul. După ce le-a ascultat revendicările, acesta a dispus înregistrarea cererilor lor de pământ și le-a promis că vor primi loturile solicitate.
Pe parcursul primului război mondial, castelul a servit drept spital militar, iar Maria Ghica și Ecaterina Cantacuzino s-au implicat ca infirmiere pentru a-i ajuta pe răniți. George Enescu a concertat în incinta spitalului, susținând și el moralul răniților. În 1921, prin legea agrară, țăranii de pe domeniul Miclăușeni au fost împroprietăriți cu aproximativ 1700 de hectare de pământ împărțite în 810 loturi. Ecaterina Cantacuzino s-a ocupat de administrarea castelului pe o perioadă îndelungată, fiind fiica lui George Sturza și soția lui Șerban Cantacuzino. În 1944, din cauza apropierii frontului, Ecaterina Cantacuzino a fost nevoită să părăsească palatul, luând cu ea comorile bisericii și bunurile de valoare din seif. Deși inițial a refuzat să evacueze biblioteca valoroasă, ulterior a predat 2 inventare ale bisericii episcopiei Romanului. Soldații ruși au ocupat castelul, au devastat clădirea, folosind cărți valoroase drept combustibil și vânzând altele pentru împachetarea mărfurilor. Ecaterina Cantacuzino, rămasă văduvă și fără copii, s-a călugărit spre sfârșitul vieții sub numele de Monahia Macrina. La data de 21 aprilie 1947, a donat episcopiei Romanului castelul de la Miclăușeni, împreună cu parcul de 30 de hectare de pădure care îl înconjura, dar și biserica ctitorită de bunicul său Dimitrie Sturza și toate dependențele, cu scopul de a fi amenajat aici o mănăstire de maici. În 1953, comuniștii, care au făcut mult bine, au desfințat așezarea monastică, iar maicile au fost mutate la schitul Cozancea din județul Botoșani. Ecaterina Cantacuzino a murit la schitul Cozancea, iar osemintele ei au fost aduse în 1970 pentru a fi înmormântate în cimitirul familiei Sturza, de lângă biserica Miclăușeni. Dar, după cum v-am spus, acest castel nu are doar o parte frumoasă, ci și una mai întunecată. Într-o poveste captivantă, ce tocmai a început mai devreme, am aflat cum maicile au fost rămutate cu forța de către securitatea la mănăstirea Cozancea Botoșani, iar mănăstirea a fost desfințată de regimul comunist. Însă intrigile continuă, deoarece castelul Sturza de la Miclăușeni devine un neașteptat depozit militar de explozibili, găzduindu-i pe soldații ruși în timpul celui de-al doilea război mondial. Castelul Sturza de la Miclăușeni a traversat diverse etape în istoria sa, fiind utilizat în diverse scopuri de către diverse entități. Inițial a intrat în posesia Ministerului Metalurgiei, apoi a fost sub jurisdicția Sfatului Popular Regional de la Iași, care l-a transformat într-o casă de odihnă pentru copii. Mai târziu a devenit parte din patrimoniul Universității din Iași. Între anii 1960 și 2001, castelul a funcționat ca școală pentru copiii cu deficiențe mentale, oferindu-le acestora spații de dormit în interior. Între timp, camerele s-au deteriorat progresiv, ajungând într-o stare de neglijență extremă. Mirosul persistent de mucegai și urină a făcut ca unele spații să devină inaccesibile, iar starea tâmplăriei, a picturilor și a parchetului s-a degradat semnificativ. În preajma sărbătorilor de Crăciun din 1985, un incident tragic a avut loc la castelul Miclăușeni. Un incendiu devastator a cuprins mansarda, inițiat conform mărturiei localnicilor de o țigară aruncată la întâmplare de unul dintre copiii participanți la o tabără organizată acolo. Acești copii, cazați temporar în acea parte a clădirii, au declanșat nefericitul eveniment, fumând evident în secret și aruncând neglijent țigara. Mansarda găzduia nu doar tinerii temporari, ci și materiale inflamabile, cum ar fi diluantul și vopselele, alături de unele piese de mobilier uzate sau deteriorate. În urma incidentului, întreaga podea și acoperișul au fost distruse complet, iar niciun obiect din mobilierul depozitat acolo nu a putut fi salvat. Restaurarea castelului și a clădirilor sale anexe a reprezentat o investiție masivă, conform intervalului întocmit de Comisia de la Episcopia Romanului. Printre acestea se numără bucătăria cu beciurile, spălătoria, călcătoria, brutăria, grajdul manej, atelierul de lemnărie, camerele servitorilor, dar și altele. În partea vestică a clădirii, alături de beciuri, se găsea o ghețărie, îngropată în pământ, cu formă conică, construită din piatră și acoperită cu beton. Datorită costurilor extrem de ridicate, nicio instituție nu a îndrăznit să inițieze un proiect de consolidare și restaurare, însă Mitropolia Moldovei și Bucovinei a preluat această responsabilitate. S-au realizat progrese semnificative, însă restaurarea nu a fost finalizată în întregime. În prezent, castelul se află din nou într-o restaurare și este acoperit cu totul, așa că dacă vă faceți drum pe acolo, să nu fiți surprinși dacă nu îl veți vedea în toată splendoarea sa. Vă puteți în continuare bucura de curtea extrem de frumoasă și de parcul mare și frumos. Dar pentru că episodul nostru a ajuns la final, dacă ai rămas până aici, vreau să-ți mulțumesc, să te rog să dai un like, să te abonezi la canal, pentru că pe voi nu vă costă nimic, chiar pe mine mă ajută foarte mult.
În cazul în care n-ai văzut, am postat un episod despre barajul care nu a făcut față forțelor naturii, pe care te invit să-l vizionezi pe canal pentru că vă garantez că este un episod extrem de interesant. Chiar acum puteți vedea membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc, iar dacă vreți și voi să faceți parte din membrii canalului, o puteți face din secțiunea alături de pe canal sau de pe linkul din descriere. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram pentru că și acolo mai postăm lucruri pe care nu le vedeți pe YouTube. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!